O femeie din Canada a avut parte de o întâmplare nu tocmai comună într-o noapte obișnuită. Trezită de zgomote puternice și de lătratul câinelui său, femeia a descoperit că un meteorit a căzut chiar pe una dintre pernele pe care dormea. Ruth Hamilton dormea liniștită într-o noapte acum circa 2 săptămâni, când a fost trezită de lătratul câinelui ei, de un zgomot ce s-a auzit în tavan și de faptul că a simțit că avea ceva pe față. Ea a spus că a sărit imediat din pat și a aprins lumina pentru a-și da seama ce se întâmplase și a descoperit că avea o gaură în tavan. Nu am fost niciodată în viața mea atât de speriată. Nu știam ce să fac, așa că am sunat la 911 și când vorbeam cu operatorul, am rostogolit una dintre cele două perne pe care dormeam și între ele era meteoritul, a mai spus femeia. Un ofițer de poliție a fost trimis imediat să investigheze. Inițial, ofițerul a bănuit că sunt resturi de la un șantier de construcții de pe autostradă din apropiere. El a sunat la șantier, dar i s-a spus că acolo nu a avut loc nicio explozie, dar că au văzut o lumină puternică pe cer și așa ne-am dat seama că este un meteorit, a mai spus femeia.